Cu tristețea e o boală? E boala sufletului. Elena, dacă aflu că părinții mei sunt ucigași, criminali... Iartă-mă, Brândușa. Poți să am grijă de fata ta. Te iubesc. Ce-ar fi să o luăm de la capăt? Eu cred că ea te iubește. Și eu o iubesc pe ea. Ioana, ea trebuie să pleci din casa asta. Adevărul este că m-am culcat cu un bărbat din casa asta. Da, fă ceva, spune să nu plece. Ți-ai bătut joc de mine a doua oară în viața ta. Sacrificiul. Nou episod, de luni până vineri la ora 8, la Omega. O informație secretă se scurge și devine motiv de război. Nu cred că va accepta. Răzbunarea este singura variantă. Punem în aplicare planul B. Copiii sunt în mare pericol. Atunci când tatăl devine disperat, face orice pentru salvarea fetiței lui. Lasă tot și vino la muzeul de artă. Shit, am înțeles, plec acum. 6 prieteni formează o echipă cum nu ai mai văzut. Ăsta e papucul ei, știu sigur. Iar când prietenii devin familie, totul este posibil. Toată lumea în după! Poftim? Unde? La muzeu? Pornim acum. Liniștește-te. Cred că ar trebui să mergem acolo. Duminică la ora 22:30 la Omega canalul 44. Acest program conține imagini intermitente și violență sexuală. Time to seal the deal. Pathetic. Useless. Run as fast as you can. No! I shall return. I will return. When's your interview with Lex, OJ? Today we're all gonna guess that voice line. Guess in the voice. Who's ready for this? Guess in the voice. Go easy on us, OJ. Please, have mercy. Let's go. Oh. That was the line. Oh, was it really? Oh, really? Oh. Let's go. Do we have to top it some more? Cool. Totally not the tone. I was kind of banking on the tone. Let's go. This is a really bad start for me. Yeah, I have no idea. Hello. Do you feel the pain now, Ben? Right back at you, Ben. Yeah. Easy. Eat it, Ben. Eat it. Really? All right. Show it to me, Ben. Show it to me. 3, 2, 1, answers. Wow. So, I can tell you that Ben got it wrong. Instead, and Ray got it right. Easy, huh, Ben? I was gonna do some good ones too, like, winning. Yes, let's go. I changed mine last second. I had Colt. That makes me feel better. Someone else was kind of thinking cold. All right, brawler number 2. That better not have been it. I'm in charge. Can you say that again? What? Wait, yeah, say